Intră. Bună seara! Bună seara. Bună seara! Câți ani ai? 19. 9, deci în linii mari e legal. Ești majoră. Da. Efectul acestui număr asupra lui Smiley. Mi s-a mărit inima. Și ce faci? Ai terminat școala, liceu, ceva sau Universitate universitatea de... de coreografie. Mor de curiozitate, cum poți să mergi, tată, pe instalațiile alea? Câți centimetri au? 20 de centimetri. Exact. 20 de centimetri în plus? Da. La fix. Stai, mă, Florine, că mă interesează. Și dansezi pe ele? Da, desigur. Doamne, ce bate! Te rog frumos să încerc. Mulțumesc. Succes! Dar de ce te-ai întors așa? Florine, coregrafie, Florine. Mama închide televizorul. Doamne, ce bine e să stai în culise! Doamne, ce-mi bate inima! Inima lui Smiley! Inima lui Smiley! Aoleu!